Așa că noi suntem foarte mulțumiți de ceea ce am făcut și tot ok. Mergem înainte. Da. Ați avut nevoie de o cameră tehnică? Da, avem cameră tehnică care am construit-o, da. Special pentru boilerul care deservește și centrala și panoul. Și s-a amenajat așa rustic? Nu, puteți să o vedeți, nu, aia este separat. Da. Aia este încăperea pentru centrală, pentru toată instalația, pentru vasul de expansiune, pentru boiler. Deci tot din ce este compusă centrala și ce aparține de panouri, ele oarecum se leagă, pentru că boilerul are dublă serpentină. Deci în momentul în care nu funcționează, deci nu este soare să se încălzească de la soare, se încălzește de la centrală. Când merge centrala. Da. Deci iarna, dacă iarnă și nu e soare nu știu câte zile, boilerul nu are apă caldă. Încălzește foarte puțin. Foarte puțin. Deci trebuie să fie totuși, să fie măcar soare așa, măcar să fie jumătate de zi ca să se încălzească. Dar tocmai pe considerentul ăsta am optat pentru un boiler din ăsta cu dublă serpentină ca să-l racordăm și la centrală și să avem. Deci este o încăpere de 2 pe 1,5. N-am făcut-o decât așa, cum să spun, la limită, să nu-mi iau din spațiu care urmează să fie amenajat cu ce v-am zis. Da. O bucătărie a mea țărănească mult visată. Da. Este ok, momentan am făcut, cum să spun, cămăruța, am zidit-o, așa, cu o ușă improvizat, când voi face toată lucrarea, acolo va fi altă ușă, bineînțeles, și o să maschez așa cumva, o să merg pe lângă ea, nu-i problemă. Dar era necesar și am făcut un coș înalt, da, pentru că am înțeles că așa este recomandabil la centrală să fie un coș cel puțin de 5 metri înălțime. Da, și pe acela l-am făcut, e ok, merge bine. Momentan suntem mulțumiți, sigur că pot să apară tot felul, ca la orice instalație, nu? Care implică atâtea piese și așa, dar îl avem pe Marius, specialistul, și rezolvă. Băiatul care a pus instalații. La service. Da, da. Și economii ați făcut mult, nu? Păi economii, peste vară, sigur aveam confortul ăsta, că avem apă caldă, am apă caldă menajeră, nu? Am apă la baie, nu? La chiuvetă, dincolo, la chicineta. Deci am apă caldă în permanență. Apă. Și chiar dacă 2-3 zile nu este soare, apa în boiler tot este caldă și poți să o folosești. Asta este economie peste vară. Cât a durat instalația? Câte zile au lucrat? 4 zile, 3 zile, cam 3 zile, cam așa. Instalația de încălzire, panourile le-au pus într-o zi. Panourile, da, într-o zi. După aceea a revenit cu... Da, deci per total așa vreo 3 zile, cu trasul conductelor înăuntru, tot. Deci împreună centrala cu panourile, cam 3 zile. Și costul total al investiției? Odată... Cu aproximație 200 de milioane. Deci așa, împreună. Costurile centrale cu manoperă și cu panouri. Tot absolut, cu calorifere, cu panouri, cu... Acum nu mai pun caloriferele așa, pentru că eu le aveam caloriferele achiziționate în ideea că odată îmi voi introduce căldură. Deci alea erau deja de câțiva ani cumpărate și aduse aici, depozitate. Acum la prețul actual nu mai știu. Dar să zicem așa, per total, 200 de milioane. Cam acolo. Da. Și cu ajutorul de la așa... Minus 60 de milioane. Deci minus 6.000. Deci 20.000 minus 6.000, care a fost ajutorul de la stat. Nu știu, ați mai adăugat 14 milioane. Da. Haideți să vedem și camera tehnică asta. Da. Da, cum să nu? Achim. Da. Deci este, v-am zis, de moment așa, aveți grijă la picioare, că e terena chiuvetă.
Aici. Mergeți puțin mai aproape. Să vedeți. Cu boilerul, cu centrala, cu vasele, pe stânga, dreapta. Instalația de apă caldă care merge la duș e făcută personal de mine. Și atunci am pus acolo un recipient, mai cade apa pe acolo. Și mai ține încolo. Și acolo schimbă de ea? Păi, aici o să fie ușa de la centrală. Nu știu dacă o să vin cu zidul ăsta înspre afară, să zicem. Să nu urmeze, să vin în afară și mă duc acolo și aici este că spațiu după ea. Că e adânc, ia uitați-vă. E adânc. Acolo am pus un dulap așa înspre vecini. Da. Și asta tot spre coteță. Am scris de lemn. Ca să le-am adus, nu le-am pus acolo în căsuța aia. Ca să fie aproape la iarnă. Ca să iarnă tot timpul căra de acolo. Și aici asta pline cu lemne, uiteam lemne și după ea. Așa și fac bine aici le bale. Aici, așa, deci după. Într-o frunzime nu pot să mă bag, că sunt vecini, trebuie să urmez. Dar încolo am... Am... Aici e temperatura apei din boiler. Aia e de pe panouri, și sus în panouri, la ora asta. Nu știu cât e. Cât am 66,4. 66. Înăuntru cred că e mai mult. Aici jos. Mulțumim frumos că ne-ați primit și ne scuzați de deranj. Nu ne-ați deranjat. Cu mare plăcere, oricând sunteți bineveniți la noi și nouă ne-a făcut plăcere. Și sper că v-am fost de folos. Da, de sus de mare folos și de ajutat. Ne bucurăm. Foarte frumos. Ne bucurăm că ați venit și vă urez activitate prolifică, să aveți succes, să vă dea Dumnezeu tot ce vă doriți, să vă meargă bine, sănătate, toate cele bune. Mulțumim frumos. Cu mare plăcere.